Ei, mi-am câteva lucruri să spun, așa că să luăm metodic. Acum vreo 2 ore, o oră, am făcut un videoclip mai lung, peste 30 de minute, 30 de minute, adresat ție, care îți arătam cum e pe aici, livada, mere, livadă, gutui, pere, îți arătam ce e pe aici, dar doi tei la fereastra mea în drum, dar din păcate nu a convenit videoclipul și a fost oprită încărcarea și pe rotul nu merg. Eu știu un lucru, am citit în Biblie, în Proverbe, cred că scrie, sau poate Ecleziastă, cred că Proverbe, zice: cel ce se înțepenește gâtul ca să n-audă, să n-ascultă mustrarea, va fi zdrobit odată și fără leacă. Atâta zic și trecem mai departe. Zic aici un vers pentru... Mă gândeam eu așa la o poezie de un vers. Cum stai Ion Pilat, haicurile se scriu într-un vers. Le scriau pe frunze. Bine, le poziționau și după cum era frunza sau hârtia sau copacul, scoată de copac, ce scriau? Mătase. Mătasea. Ei bine, eu vreau să zic așa. Până la urmă, le zicem ca și un haiku, și punem 3 steluțe, și așa, până la urmă, securiștii cu minți merg în cer. Nu, terminăm și cu poezia. Și acum vreau să arăt câteva cărți. Comentăm puțin cartea asta și anumite realități. Zice. În lumina cărții acesteia, ochelari și în lumina cărții acesteia. Bine, am să spun ceva. În principiu, sunt tot felul de tineri, după evoluție au apărut, ea, care spun, de exemplu, cum cântă cântecul de la Terorat, pe versurile unui poet, zice: burghezi cu mii de fețe, ei ne, nu știu ce, ideile îndrăznețe. Eu zic totuși să nu fim așa îndrăzneți cu tot felul de cărți, cum ar fi cartea asta. Pentru că nu știți ce preț ar trebui să se plătească pentru înțelegerea greșită a acestor fel de cărți, care și ele sunt de cea mai mare parte greșite. Oh, pardon. Să stăm mai așa. Ei bine, cum vă spuneam, spune în Mein Kampf 1, începe, până la început, acolo am mai citit, că spune, deci autorul se declara nemulțumit de starea micii burghezii în care pe casă și ea, față de muncitorime. Dar vreau să vă spun că este adevărat că mulți dintre mici burghezi nu au vrut să învețe cum să meargă un computer, dar de prin anii 90, fără și dinainte, să aibă o stufă bine plătită și imaginează că stau și se joacă pe calculator și fac bani mult. În timp ce oamenii, alți oameni trebuie să muncească, să meargă cu mașina a firmei, să îndrepte, descarce, să urce, să facă, să nu știu ce. Și în acest fel sunt de fapt două categorii de muncitori, up și jos, care nu se înțeleg. Și fiecare muncă ar trebui să necesite oarecare calificare, nu? Dar în același timp trebuie să spun că acei oameni cu laptopuri, care vă spun eu,
Poate nu oameni cu laptopul, că deodată cu laptopul au niște poeți, au laptopul de 4 giga, chestii. Am văzut. Ia de ceva. Vreau să spun că oamenii care efectiv urma să aibă o meserie care să stea să facă un ban ca leader bulldog, nu prea merge. Ce vreau să spun? Există și altfel de studenți sau altfel de mini burghezi, ca să numim așa, care pot să fie preoți sau teologi sau filozofi, pot să fie poeți, pot să fie creatori în orice domeniu de creație sau pot fi, de exemplu, specialiști, critici sau profesori sau nu știu ce, liberi profesioniști, medici, misionari, creștini, tot fel de oameni. Sau simpli vânzători, simpli care efectiv vor să facă ceva în viața lor, în viața pe care o au. Pot fi și măcelari care au anumite credințe, care vor să zică, Doamne, măcelarea mea vreau să fie prezența lui Dumnezeu. Era așa ceva la Hunedoara, din Oara. În anii 00, când mergeam la, cu mama sau cu tata, când mergeam la doctor, la psihiatrie, în ambulator. E bine, mai mult ce să zic, nu vreau să acuz pe nimeni. De asemenea, țin să, că oameni care se reclamă de asemenea cărți au niște atitudini golănești. De exemplu, pe mine m-a înjurat unul care un jurat vorba bine, să zicem, mare care punker, că și-a bătut joc de Ion Barbu, poetul Dan Barbilian, matematicianul Dan Barbilian, poetul Ion Barbu. Probabil știind că Ion Barbu a dedicat o poezie lui Hitler, când era Hitler la putere, nu cred că a fost închis Ion Barbu, e comuniști. A fost pus pe linie moarte, pe l-au păstrat ca mai matematician, nu știu, că era mai matematician. Dar ideea era, bă, băiat, tu te plângi că noi, că eu cel puțin mă uit rău la tine și nu știu ce. Hai, scrie și tu ceva și să te bag pe seama, adică este o atitudine tipic golănească. Cu golanii n-ai ce să cauți la Ateneu. Altceva ce vreau să spun e că cum să zic, înțelegeți, nu? Și atunci ajungem aici la cartea aceasta. De fapt, oamenii ăștia sunt niște mari snobi și încercam să spun ce preț s-a a bombardat, a umplut de debris întreaga Europa. Toată Germania, România, Italia, mult, foarte mult. S-a bombardat orașe întregi, Dresda, București. Dar în același timp, noi ne bombardau nu pentru că am fi avut convingeri nici naziste, nici antisemite. Noi românii eram cu angloamericanii, poporul și stăpânitorii de iure, adică regele, Maniu, Iorga, Nicolae, dar erau niște exaltați legionari și acel militar pus de Antonescu, care probabil Antonescu, acel militar pus de Carol al II-lea, care Carol al II-lea, cunoscându-l, știind că va da jurământul lui Hitler și că nu, de fapt Carol al II-lea, părerea mea, care a vrut să-și asigure securitatea în Portugalia, să nu fie vânat de cine știe cine pentru ce făcuse în anii 30, anii 38, când a început să se împopozoneze și să umble și să facă pe acolo tot felul de chestii. Deci, în schimb, noi românii, oameni practici, eram vinuiți de anglo-americani, de aliați, pentru că susțineam nu moral Germania, și am ieșit moral, probabil, dar pe alte căi, pe căile Domnului.
ci pentru că susțineam material militar foarte serios. România, cât a fost atunci, am dat s-a întins până la Bug sau până nu știu unde, dacă nu până la Volga. Și noi nu aveam nevoie de stepa aia, ci noi, nucleul nostru României Mari, cât a fost în anii 40, până în anii 40, noi susțineam foarte puternic cu efecte umane, cu armată, cu industrie, cu țărănime, cu sondele de Muntenia, de acolo, totul mergea către Germania și către Italia, probabil, nu? Chiar și poeții noștri, între 1920, poate mai dată, Pilat a început să scrie poeme într-un vers, haiku, și scrie cu țipangu și nu știu ce, să scrie Ionel Teodoreanu, cum să zic, Ulița Copilăriei, să scrie secțiunea Hotarul Nestatornic din la Medeleni, în care Orguța e Hagi Mura și treburi din asta. Și Dănuț este Potemkin, nu? Potemkin. Bun, deci v-ați dat mâni care-i treaba. Cât despre omul de rând din cultura de dreapta, extremă dreaptă românească, nu depășește acest nivel. De ce scrie aici? E ca un diagnostic. Avem aici, nu mai citesc. Și ce propun eu? Aceasta, în schimb, este o carte frumoasă, este o carte, este o carte ca lumea. Și asta o să vă spun, că în clipa de față, omenirea, efectiv, trebuie să afle că iubirea are un nume. Și numele iubirii, acel nume, este Dumnezeu. Dar eu, efectiv, nu mai pot să înregistrez.